Bine v-am găsit! Ne aflăm astăzi în studiourile televiziunii pentru a inaugura o emisiune legată de literatura română și care încearcă să răspundă la întrebarea de ce să iubim literatura română. Alături de mine în studio este un viitor coleg de-al nostru, este un student de-al nostru, pe care aș dori să îl las singur să se prezinte. Please, Miguel. Bună ziua! Mă numesc Miguel Batista și sunt student Erasmus. Am venit de la Porto, de la ISCAP, din Portugalia, și vreau să știți mai multe despre literatura romană. Bine, deci ne aflăm astăzi aici exact pentru acest lucru, pentru a ști mai multe despre literatura română. Miguel este un bun vorbitor de engleză. El a învățat pentru prima dată lucrurile legate de țara noastră, legate de România și, în principal, în momentul în care încercăm să introducem literatura română, trebuie să spunem că ea este literatura unei țări situată în sud-estul Europei. Din punctul acesta de vedere, prezentarea pe care o am la dispoziție ne va ajuta să înțelegem că este o țară care a fost dăruită de Dumnezeu cu tot ceea ce ar putea avea nevoie. Este supranumită Grădina Maicii Domnului sau Paradisul Pământesc și, ei bine, în acest paradis pământesc, cărțile despre care vorbim, cărțile din literatura română, simbolizează exact cunoașterea care înlătură ignoranța și care îi apropie pe oameni de ceea ce este mai nobil și mai bun. O carte bine scrisă, așa cum sunt multe dintre cărțile din literatura română, trebuie să aibă parte de cititori, dar nu numai de cititori români, ci și de cititori de pe alte plaiuri și această emisiune a noastră va încerca să demonstreze că, în afara românilor de pe alte meleaguri, România are foarte multe lucruri de dăruit lumii întregi prin intermediul literaturii sale. Așadar, vorbind despre țara noastră, despre România, iată, am în fața mea o hartă pe care aș dori să vă arăt. Capitala țării mele se numește București, este capitala României, atestată din anul 1459. În partea dreaptă a acestei imagini se află emblema țării mele. După ultimul recensământ din anul 2011, țara noastră are în continuare 18 milioane de locuitori, cu aproximație. Numele de București este în legătură cu ceea ce s-ar putea numi fondatorul Bucureștiului, pe nume Bucur, despre care se spunea că a fost un păstor sau, potrivit tradiției numelui său, el este simbolul bucuriei, pentru că în limba română, bucur, bucurie, înseamnă același lucru. Se crede că acest cuvânt este de origine dacică. Vorbind despre țara mea și folosind datele din Enciclopedia Populară, aș putea spune că români se află peste tot în lume, deopotrivă în Moldova, în Italia, în Spania, în Statele Unite, în Germania, în Israel, în Ucraina, în Portugalia, în Spania, toate aceste țări fiind cele în care românii s-au răspândit, mai ales în ultimii ani. Vorbind despre limba română și despre relația românilor cu celelalte grupuri, limba română este o limbă de origine romanică, iar poporul acesta din sud-estul Europei, de-a lungul timpului, a purtat diverse alte denumiri, precum vlahi, moldoveni, armâni, megleno-români sau istro-români. Practic, numărul cetățenilor din România este întregit de cel al diasporei din Italia, Spania, Germania, Portugalia, Grecia, Cipru, Olanda, Irlanda, Republica Cehă sau Turcia și un număr foarte mare de cetățeni, de asemenea, în Republica Moldova. Vorbind despre originile românilor, ei sunt, de fapt, locuitorii vechii Dacii, actualul teritoriu al României fiind doar o parte din ceea ce însemna vechea Dacie în anii de demult. Cucerită de Imperiul Roman în anul 106, când armata lui Traian a înfrânt armata dacilor, special cea condusă de regele Decebal, practic aflată sub administrație romană, doar o parte din această țară a fost practic locul din care a pornit așa numita teoria continuității daco-romane, care
atestă romanitatea noastră și mai ales romanitatea provinciei care era Dacia. În privința numelui de Vlah, s-ar putea spune că este vorba despre locuitorii Valahiei. Acesta era numele pentru orice locuitor al Valahiei, această regiune din sud-estul României, de unde își ia și numele. Și de unde, în zilele noastre, denumirea aceasta de Vlah este foarte mult folosită. Vorbind despre limba română, în zilele noastre se spune tot mai adesea că această limbă este cea mai veche limba a Europei. O sumedenie de oameni de știință, lingviști, arheologi, istorici, consideră că limba română are o vechime de peste 8500 de ani, care este de fapt inima civilizației europene. Și în sensul acesta, noile descoperiri arheologice, precum cele de la Tărtăria, și mai nou acum altele care fac parte din civilizația Turdaș, este important de spus că această civilizație are legătură cu studiile care vorbesc despre faptul că această parte a Europei a fost locuită încă din vremuri străvechi, încă din urmă cu peste 10.000 de ani. Și din punctul acesta de vedere, românii sunt o probă vie a continuității pe aceste meleaguri. De-a lungul studiilor noastre am învățat adesea despre războaiele daco-romane din anii 101, 102, 105, 106, despre transformarea Daciei în provincie romană, despre supraviețuirea poporului român în această parte de Europa, despre felul în care aceștia au fost pur și simplu păzitori ai Europei și ai Imperiului în diversele episoade ale istoriei în care migrațiile, invaziile, toate acestea au fost ținute pe loc de acest popor de luptători foarte dârși și în același timp foarte curajoși. Este important de spus că în cinstea acestei victorii romane, la Roma a fost realizat un monument, acesta poartă numele de Columna lui Traian și se află în piața Forului lui Traian, una dintre cele mai importante dintre piețele Romei, importantă în special pentru istoria noastră, deoarece acest monument reprezintă istoria noastră vie. O copie a acestui monument se află de asemenea și la Muzeul nostru de Istorie Națională, aflat pe Calea Victoriei, în vecinătatea Facultății de Litere, acolo unde predau. Și este important de spus că toți cei care doresc să cunoască istoria României nu trebuie să-i cunoască de la început limba, ci trebuie să privească aceste monumente de arhitectură care vorbesc despre vechimea acestei țări, despre curajul acestor oameni, despre bunătatea și frumusețea lor și mai ales despre felul în care ei s-au străduit să parcurgă toate obstacolele istoriei în așa fel încât să ajungă până în zilele noastre, să scrie niște cărți extraordinar de frumoase. Vorbind despre provinciile imperiale romane, avem aici o hartă a Daciei cucerită de romani, care atestă că, de fapt, nu tot teritoriul României de astăzi ar fi fost cucerit, invadat de romani, astfel încât, în momentul în care vorbim despre Dacia romană, iată o altă hartă, vedem că în vecinătatea Daciei romane se aflau și alte teritorii ale dacilor liberi, neocupate niciodată de către armatele romane. Este important de înțeles această parte de istorie, pentru că în zilele noastre există o sumedenie de oameni de știință și aș aminti aici lucrări din peste 60 de domenii, care localizează originile începutului civilizației europene în Europa sud-estică, unde este localizată România. Nume precum Jean Carpentier, Guido Manselli, Marco Merlini, Gordon Child, Maria Gimbutas, Yannick Rialan, lui de la Valpoussin. Toate aceste nume vorbesc despre faptul că ei sunt mari specialiști în domeniile în care au scris studii de referință, vorbind despre originile europene ale tuturor popoarelor europene și despre faptul că limba română este cea mai veche limbă din Europa, mai veche chiar decât limba sanscrită.
În privința cercetătorilor, este foarte clar că există multe argumente care demonstrează similaritatea dintre limba română și limba sanscrită. Spre exemplu, numeralele românești 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 100 se aseamănă cu cele din limba sanscrită 1, 2, 3, 4, 5, sas, saptan, satan. Sunt foarte multe cuvinte care se aseamănă cu această limbă indo-europeană. De exemplu, acasă, akasha, at home, acu, cu sensul de now în limba engleză, lup, a iubi, frate, camera, limba, nepot, mândru, lupta, pandur, nevastă, prieten, prânz, rumana sau ramana, săptămâna, struguri, vale. Toate aceste There are cuvinte. some like Portuguese too, like casa means house as well. And vale is exactly the same thing in Portuguese. It's just to show the similarities between both. Okay, this could show that Romanian language was the oldest language of Europe. And of course, speaking about the history of your country, what do you can underline about the tribes, the country, the empires faced through nowadays Portugal, and how they did leave their mark in Portuguese customs and history? Before Romans came, because that's one of the similarities between our countries, we were under Roman rule. But before that, we had the Celtiberians, the Alans, the Vandals, many peoples that migrated to Portugal, and ultimately they were annexed by the Roman Empire. And after the Roman Empire fell, came the Moors, and they left a lot of left their mark in mostly southern Portugal. In architecture, we can find a lot of monuments that look like North African countries, like they have as well. I don't know if in Romania you have bidets in the bathroom. Yes. There's something common in North Africa, and we and Spain have it a lot, but the rest of Europe doesn't, because we were under the rule of We too English. have. You have as well, Yes, in some we have places as well. Yes, Yes. because of the Turkish influence. Oh, right. Yes, because of the Turkish influence. Anyway, thank you very much for your intervention. Miguel a subliniat faptul că și în limba portugheză există multe cuvinte care au asemănare cu limba română, lucru care dovedește faptul că cunoașterea acestei limbi vechi nu era străină îndepărtatelor teritorii portugheze. Pentru că îmi doresc ca această introducere să vă fie utilă pentru învățarea limbii române, îmi propun în continuare să trecem la cea de-a doua rubrică a emisiunii noastre, intitulată Traducerile din literatura română. Până acum se presupunea că în momentul în care vorbim despre arta traducerii, aceasta este legată doar de limba cărților. De foarte multe ori însă, pe parcursul istoriei noastre, am avut ocazia să descoperim că, la fel cum se întâmplă și în istoria altor popoare, arta traducerii este legată mai ales de vremurile de pace. În vremurile vechi, așa cum s-a întâmplat și în istoria altor popoare ale Europei, traducerile s-au împletit cu cultura și cu literatura română încă de la începuturi. Și, de exemplu, în timpul formării statului Dac, sub ocupația romană, și în timpul colonizării Daciei, traducerile au fost mai ales interpretare. Spre exemplu, într-una dintre istoriile vechi ale romanilor, se povestește despre faptul că, într-unul dintre momentele în care armatele militare romane intenționau să cucerească o anumită cetate, în drumul lor prin munți, la un moment dat au descoperit o ciupercă uriașă, pe care, în limba romanilor, cu caractere dacice, dacii îndemnau pe romani să se retragă. Această istorie este legată de faptul că înțelegerea dintre daci și romani se putea face deoarece probabil utilizau aceleași semne de scriere,
și probabil că aceste semne de scriere erau destinate avertizării celor care încălcau teritorii care nu erau ale lor. Cu timpul însă, în această parte a Carpaților s-au pus bazele unor activități de traducere care vor transforma aceste teritorii într-unul dintre cele mai importante locuri ale traducerii de carte. Mă refer în special la vremea Evului Mediu. Dar despre toate acestea vom vorbi emisiunea viitoare. Permiteți-mi să trecem la cea de-a treia rubrică a emisiunii noastre, intitulată Literatura română și media, televiziune, film și teatru. În momentul în care vorbim despre legătura dintre literatura română, film și teatru, trebuie să spunem că, la fel cum s-a întâmplat și în alte țări din Europa, mă refer la patria cinematografului, la Franța, și în România, viața cinematografului a fost legată în mod special de literații vremii. Pentru că în veacul al XIX-lea, cei care au făcut literatură au fost foarte mult implicați în această nouă artă care avea să schimbe cu totul fața culturală. În zilele noastre, asocierea cărții cu lumea televiziunii sau cu lumea filmului, ca să nu mai vorbim de lumea teatrului, a dus la o sporire a vânzării cărților și, practic, experimentul pe care în anii 60, 70, 80 romanele lui Radu Tudoran au realizat-o în cultura română este cea mai clară dovadă a faptului că o carte bună nu este numai citită, ci uneori și ascultată, vizionată, savurată, în așa fel încât lucrurile pe care ea le spune să uimească. Pentru dumneavoastră, în acest moment, avem pentru savurat un film pe care îl puteți găsi pe internet. Acesta este un film istoric care va impresiona extrem de mult dacă îl veți privi în întregime. El este un film supraintitulat Daci, un film de referință în istoria noastră cinematografică, un film care vorbește despre această istorie de la începuturi, care poate părea extrem de ciudată, extrem de aridă, dar care, prin mijlocirea artei filmului, și mai ales prin mijlocirea filmului realizat de un mare regizor, un film de referință în istoria cinematografiei românești, îi poate apropia pe toți cei care doresc de istoria culturii române, de ceea ce înseamnă frumusețea și înțelegerea exactă a acestor locuri și mai ales prin mijlocirea unor actori de referință, cum este Amza Pelea, așa cum sunt Geo Barton, așa cum este Mircea Albulescu, mari actori ai filmului românesc. Pentru că acest film îl puteți intui, îl puteți găsi practic pe internet, este important să încercați să-l vedeți, chiar dacă nu înțelegeți cuvintele în totalitate, pentru că forța imaginii este uneori mai mare decât forța cuvintelor și poate că uneori literatura are nevoie și de ajutorul filmelor. Dar despre toate acestea vom vorbi în emisiunile noastre următoare. Permiteți-mi acum să trecem la rubrica intitulată Educație și inovație în predarea și învățarea literaturii române. Permiteți-mi să vă prezint astăzi una dintre cărțile pe care am realizat-o în cadrul unui proiect internațional cu profesorii de la Facultatea Portugheză de Litere din cadrul Institutului de la ISCAP. Această carte vorbește despre modalitățile noi de predare a limbii și literaturii în ambele țări. Autorii acestei cărți sunt deopotrivă profesori de la Facultatea Românească. Este vorba despre Ion Dodu Bălan, de asemenea despre profesori de la Facultatea Portugheză, precum Maria João Cameira, despre doamna Mariana Franga, doamna Zanfira Mihail, doamna Maria Osiac, doamna Elena Silvestru, domnul Ion Toma, doamna Clara Sarmentu, doamna Anabela Valente Simoeș,
domnul Manuel Moreira de Silva, doamna Micaela de Silva Marcheș Mora și doamna Maria Martinez Lirola, precum și studenta sa Laura Ibanez Castellon, din Spania, care ne-au ajutat pentru realizarea acestui volum și în consecință ne vor răsplăti. Vă invităm să consultați această carte la librăria editurii noastre și în același timp să vă delectați cu noile metode de predare a literaturii în cele două țări. Vă mulțumim! Vom trece acum la ultima rubrică a emisiunii noastre, intitulată Concurs. Rubrica emisiunii noastre intitulată Concurs privește încercarea noastră de a fideliza telespectatorii și mai ales încercarea de a-i face pe aceștia să cunoască mai multe despre cultura și despre literatura română. For example, Miguel, what can you say about this kind of broadcast of today speaking about Romanian culture and literature? Do you have something specific to say as a conclusion? I liked the history, the Dacian Wars, for example. Yes. I find it very interesting. I can associate it with my country a little bit as well. The monument at Trajan's Column, it really symbolizes the peak of the Dacian Wars and the victory of the Romans. You also spoke about the Tartarian tablets. Yes. Yes. They were discovered in the 20th century, and they may be the earliest known forms of writing, and that's very interesting as well. Can you say something about Portugal in this respect? In terms of ancient writings, for example, before the Romans came and we adopted the Latin alphabet, there were the Celtiberians, and in the region of today's Portugal we used a Celtic alphabet. It was composed mainly not by letters but by symbols, and each symbol was a syllable. So it was similar to how Japanese is today, actually. Okay. Miguel vrea să spună că, de fapt, alfabetul folosit în Portugalia este asemănător unui silabar, asemănător alfabetului japonez. Lucru foarte interesant. Urmează întrebarea concursului nostru pe care la care puteți răspunde pe următoarea adresă de e-mail, și anume: de ce iubim literatura română într-un cuvânt, @spiruharet.ro. Întrebarea concursului nostru este: cum se numește monumentul pe care romanii l-au ridicat în cinstea cuceririi Daciei și unde se află acesta? Sperând în continuare că ne-ați urmărit cu interes, vă invităm din nou să ne urmăriți la următoarea noastră emisiune și încheiem această emisiune convinși fiind de faptul că toate cărțile ne luminează viața și sunt adevărații noștri prieteni. Împreună cu Miguel vă spunem la revedere! La revedere!